Hei, bună seara, bună dimineața, good morning, good night. Bună seara. Toată lumea, am intrat în Tallinn, prima Estonia. Țară dintre țările baltice, unde am venit cu acest feribot și de aici avem mers spre Letonia, Lituania, Polonia, Ungaria, Slovacia. Deci și avem acasă. Uite câteva poare în dreapta. Uai, ce mișto. Da. Sunt multe vapoare aici la Tallinn. Ce areți? Ce am vrut să zici? Zi! Are camera ceva, nu știu. Ce are? Lasă, că am zis că deja GoPro-ul ăsta se strică. Acum pentru ultimul vlog o să țină. N-ai ce face. Uite, fiind eu primit un copilaș mic. Asta da, o primit frățioare, surioare. No, dragilor, deci am intrat în Estonia și mergem către casă. Unde și acolo este, mă, pot face. Ai, da. No, mai înainte să închis GoPro, din păcate, cum am zis, aia iarăși vibrează. Încercăm să mai reporim, să pornim până ce ajungem acasă. Tallinn. Uite că mai avem un kilometru și un pic și ajungem în Letonia. Coborâm de pe vapor. Aici este ora 12:30. 12:30 noaptea. Păi după 5000 de kilometri pe zăpadă aici nu e circulație. Am zis că mergem până unde putem, că ziua e circulație mai mare. Și uite că intrăm în Letonia imediat. Acum am făcut foarte repede 200 de kilometri. Da, aici am venit cu 90 constant. Ca și pe autostradă, că după aia era două porțiuni când se făcea drumul, dar... Uite că... Trecem ce țările baltice. Nu ne somn. Noi așa am zis că intrăm în Estonia și ne culcăm, dar nu ne somn. Deci, nu știu de ce, am băut un Red Bull. Nu suntem obișnuiți ca energizant și asta ne-a ajutat foarte mult. Sunt 0 grade afară. Partea dreapta este Marea Baltică, pe care nu vedeți în întuneric. Nici noi de copaci. Asta nu se... Și acolo indicatorul, mă, vezi Letonia. Aici, Latvia! Atât a fost. Latvia, Latvia. Opa. Și aici mai scrie. Cum? Și aici scrie. Să rămână Letonia, a doua țară baltică, și mai avem 121 până la Riga, capitala Letoniei, am zis la nordică, încă putem, dar nu ne somn, deci nu riscăm, dacă ne-ar fi somn ne-am culcat. Mergem pe de la Polonia. Nu, am zis că măcar să trecem de Riga, că da, dimineața este, va fi aglomerat. Dar... Va fi aglomerat acolo, noi am mai trecut aici și știm. Let's go! Bună dimineața! Bună dimineața, dragilor! Ora 8 și un sfert, suntem în Latvia, Letonia. Am venit încă azi noapte vreo 100 de kilometri, mai avem 70 până în capitala Riga și pur și simplu era un polei pe mare, că nu mai... pe mare, încă dimineața. Polei pe drum, că nu m-am putut. N-am putut merge nici cu 30 la oră. Acum sper că o pus deja sare. Am zis că n-o prind pe dimineață să pună sare și uite, aici am parcat, o să vă arăt imediat. Și aici avem Marea Baltică. Plajă. Dar nu cred că o să fac baie acum. La minus 4 grade, minus 6 grade. Frumos aici. Dar vara să faci ceva. Și cum am zis, am venit, am dus să mergem până după Riga, dar era un patinat drumul.
Nu merg mașinile, cred că deja o să fie ok. Și pe la ora 2 ne-am oprit, încă am făcut vlogul de ieri. Și după aceea ne-am culcat pe la 4, acum ai 8, ne-am trezit. Mergem mai departe. Și Norbi s-a trezit. Te-ai trezit? Bună dimineața! Da! Aici e mare, este plajă. Da? Îmi spune jos, da, ai nisip. Nu vrei să faci o baie. Hai! Hai! E chiar așa, la ramuri cu plajă. Fain. E ok. Eu... 2 săptămâni am dormit stânga-dreapta. Hai, merge că ne așteaptă Letonia. Stingem becurile și... În stânga, Moscova, înainte, Lituania. Pe unde să mergem? Hai să schiepi negator. Hai pe stânga. Hai în stânga. Mergem la Sergei, la prietenul nostru. Da. Suntem aproape de Riga și am dat de drumul care merge la... are dreptate, vezi? Uh-huh. Uite, tot drept. Moscova și așa în San Petersburg. Că sunt, nu sunt mai mult de 800 de km, 700 până la Moscova. Pe acolo am venit, pe aici am venit, când am venit lumea acum cu Kinga. Uh-huh. Am zis că prin Letonia am venit. Na, vrei? Hai. N-avem pașapoatele la noi. Acum cu buletinul, cu buletinul nu ne lasă. Buletinul, cum zicea Garcea. Uite că a treia țară baltică, drumul spre casă, intrăm imediat în Lituania. Încetrim granița. Ce granița? Da, acolo granița. Da. Nici țările baltice nu sunt pline cu mașina poliție, unul singur am văzut. Da. Zăpadă nu mai e. Au trecut în zăpadă.
de nu mai e. Mai și se face drumul, era noroi pe jos, nu era foarte plăcut la ochi. Și plin de camioane peste tot. Da, și aici să spunem în paranteză că este 2 ianuarie, deci este 2 ianuarie. Aici nu mai este zi liberă absolut deloc. Absolut deloc și se lucrează. Chiar mi-e milă de șoferi și de camion. Că deja de dimineață tot am văzut plecând, chiar am zis. Nu știu, eu la mine la firmă noi începem în 9 ianuarie, deci totuși puțin vacanță de iarnă. Dai seama, sâmbătă, în 3 și nu a fost revelionul, în 1 s-au trezit toți, s-au odinit și uite, 2 ianuarie de la lucru. A, nu știu. Și puțin referitor la țările baltice, acum a trecut 4 ore, odată am trecut în 2018 cu Norbi cu Loganu, King în 2020, în ianuarie am fost cu Land Cruiser-ul și acum cu Autorulota. Și atunci am făcut acest top, că Estonia este peste toate țările baltice. Civilizație, cum arată țara, infrastructură, Letonia pe locul 2 și a fost Lituania tot timpul pe locul 3. Și așa au rămas. Da, dar acum aș face așa că cel mai sus este Estonia, după el vine Letonia, după el vine nimic și Lituania, care este sub, mult sub Letonia și Estonia. Și n-a fost așa. Am venit pe niște drumuri acolo înainte de Kaunas, că așa, așa arunca autorul ăla, am văzut că ieșim de pe șosea, nu? Exact. În Estonia nu prea tot depășit nimeni cu 130 pe drum național. Nu mai stau atât de civilizat. Da, în Letonia mai era unul, câte unul care s-a trezit. Da, în Lituania, toți. Niciun respect, a intrat la benzinerie, nu salutat. Nu știu. Da. Acum probabil să spună mulți că domnule Straun Lituane și nu e așa probabil, noi așa am văzut. Deci, și hai să spunem că am venit și pe drumul principal, unde vin toate camioanele, că deja aventura noastră e pe sfârșit și, și noi așteptăm să ajungem acasă. Poate dacă ne-am duce în, nu, pe drumul secundar, ne-ar place mai mult țările baltice, că ne scoate pe toată lumea. Vezi? Și camionul ăsta din Serbia. Stai un pic acum, înainte n-ai voie să mergi, toată lumea este în dreapta, da, da? O bine că nu am închis camera, nu știu ce se întâmplă. Sau va fi ceva în vamă, dar nu cred. Am mai trecut pe aici și nu a fost. Aici ai vama. Lasă. Stă miliția la control. Verifică. Hai să arătăm noi unde suntem acum, că mulți nu. Aici, dacă areți, în dreapta este Kaliningrad, care aparține de Rusia. Și aici, în stânga, de aici, e Belorusia. Deci, suntem pe cei... Chiar la în dreapta avem Rusia, deci enclava Kaliningrad, și în stânga avem Belorusia. Și probabil că Dacia și opresc, că aici din Belorusia mai trimis Lukashenko emigranți. Da, deci ăsta cu țările baltice, chiar mi-am propus odată să vin, să exploatez numai țările baltice, dar pe drumul secundar, că nu cred că n-ar fi ceva frumos, dar așa trecând pe el, nu, am rămas exagerat de surprins, de plăcut și... Sârbul ăsta a venit în fața noastră, ții minte? Chiar spuneam că ce limitare are cu 100 ținea în fața noastră. Da, deci chiar să scrieți în comentarii dacă voi ați fost în țările baltice și v-a plăcut, ați umblat pe drumul secundare, nu noi, ca și noi pe urmai principale, și ca sunt curios. Că noi tot timpul am traversat țările baltice. Sau ne duceam în Siberia, sau ne duceam la Nordcap, sau ne duceam la Cercul Polar, sau ne întorceam din Siberia. Cât avem aici în Polonia? 1000 de kilometri, încă, nu? Cam așa, până acasă? Nu. Sau 1000 avem până acasă? Da, maxim. Serios? Cred că 900 și ceva.
din Polonia încă vreo 700, după ce au urmat de Slovacia, Ungaria. Da. Hai să mergem. Hai că acum am băgat din satul mare, 996 de kilometri avem până acasă. Bine, el spune că ora 4 dimineața, dar noi ne mai oprim o noapte undeva. Foarte greu să mai mergi 1000 de kilometri. Bună dimineața, bună dimineața, lume, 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 lume! Ieri am făcut 1000, cât am făcut? 1210 km. Da, da, trebuie să spunem că am venit foarte ok. În Polonia am venit vreo 600 de km pe autostradă, pe sud, zic ei. Drumul rest care sunt 4 benzi, nu trebuie plătite. Și, într-adevăr, înainte de Jejov, deja eram obosit, dar știind cu oraș mare, am mai fost de acolo la trailerul moto, la Norvi. Hai să trecem de oraș, că să nu ne complică viața de dimineață, și a fost bine. Am dormit într-o parcare de tiruri foarte bine. Și acum mai avem, mi se pare deja incredibil, 321 de kilometri până la satul mare și mai avem 11 kilometri sau nu, 11, nu știu, imediat ajungem în Slovacia. A cincea țară, sau nu mai știu, din de când am coborât din vaporul din Finlanda. No, suntem în Cobosița mult altă zi. Aici suntem. Uite cum ușor părăsim Slovacia. Oh, Polonia. Polonia și intrăm în Slovacia. Eram intrat în Estonia, Letonia, Lituania, Polonia, a cincea țară, Slovacia. Și mai avem 282 de kilometri până acasă, la satul mare. 280 până ce moment, da? Slovacia. Aici e Vama, tot și Schengen. Peste 600 de metri, continuă pe traseul 21 E371. Mulțumim! Și să zic un pic că a vorbit destul pe drumul ăsta. Granița Polska. Și acum trecem în Slovacia imediat. Trecem Dunga. Amu. Aici este steagul, da, apelul Slovaciei. Pozor! Continuă pe 371 încă 24 de kilometri. Nu. Slovensko. Cum tu Slovacia. Aici avem, vă spun eu sigur cât avem, 90 de kilometri în Slovacia. Restul Ungaria. Ce s-a întâmplat aici? N-am prins ceață tot drumul, numai zăpadă, viscol. Și nu-i nimeni. Un tank. Da. Da, dragilor. Încet, încet, spre casă. Uite că ajungem și în Ungaria. Și pace.
Ei, am ajuns la graniță cu România. Sunt două mașini în față, spre Ungaria. Acum toată lumea merge acasă în Germania, Belgia, Franța, Luxemburg și e o coadă foarte mare, o să vă arătăm. Aici sunt patru benzi. Pe unul se circulă, că nu prea sunt turiști. Și uite că imediat ajungem la domnul PCT-fist. Îi dăm buletinul. Că încă nu suntem în Schengen. Dar lung a fost drumul ăsta. 7 minute. Lung, dar fain. Fain, nu, acolo nu a fost. Aici, cum am venit pe țările baltice, că și ploua, și urât, oricum și ne-am propus să venim, să nu ne oprim, că deja am văzut. Dar am venit bine. Ieri am venit 1200, tu ai calculat. Da, da. Azi am venit, cât am venit? 300 și? 320. 320. No, acum o să mergem să spălăm mașina. Și bicicletele. Bicicletele. Unde s-a strâmbat, unde-s bicicletele? L-am pus în spate, fiindcă ați văzut ce zăpadă am prins în Finlanda și am pus acolo în spate. Și spălăm și bicicletele, că l-am undărit, ne-am dat, zăpadă, a fost fain. Dar n-am adus nici suportul de GoPro cu mine și n-am putut să filme și acolo ne-am distrat. Nu. Da. Hei, dragilor, am ajuns acasă. Am ajuns acasă. Acum urmează să descărcăm tot. Am spălat mașina, bicicletele, tot. În total, dar oricum v-am promis că o să vin în weekend cu vlogul în care spun costurile, în care vă spun absolut tot. Atâta vă spun acum că am făcut 7000 și un pic de kilometri, dar să nu uitați, în weekend cel târziu până duminică o să fac vlogul cu cheltuieli, cu traseu, cu absolut tot ce am întâmpinat, dacă mergeți cu autorulota, ce trebuie să țineți cont. Deci vlogul va fi, zic eu, destul de interesant. Și noi acum descărcăm bagajele și după aceea facem o baie și ne culcăm. Așa. Hai, mulțumim că ați urmărit toată aventura noastră. În weekend vin cu vlog. Hai, pa, pa! Pa, pa!